Galeș, ai fața! Bravo, Dani! Hai, Sebu! Bravo, Iacone, haide la lângă el! Bravo! Mai tare! La maxim! La maxim! La maxim! Șut! Bravo, Spirit! Bravo, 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 Spirit! Corner! Tudor, tu bați! Toată lumea la careu! Iancu! Stai centru, fața, acolo, Iancu! Acolo! Vlad în careu! Ia uite-o! Ai văzut-o? Haide, nu-i nimic, bravo! Ne așezăm, bravo, băi! Atât, tuturor ăsta, Radu. Ți-a de frig, mă, mamă, uita și geaca. Să le zici mâine la copii să aibă gecile pe ei, că... Vlad, perfect, acolo! Galeș, atent! Așteaptă! Mai jos! Vlad, Tudor! Mai jos puțin! Acum Galeș! Lângă el! Haide! Perfect! Hai, Iancu! La careu, Iancu, nu merg! Așa! Direct! Bravo, copile! Bravo, neni! Bravo! Bravo, Tudor! Bravo! Dacă simțeai, puteai să faci ploare să urci, da? Eu ți-am dat o variantă, nu-i nimic, bravo! Ne așezăm! Cu mâna, cu mâna! Cu mâna ta. Mă retrag! Acolo cu 7, Tudor! Atât, Tudor! Galeș! Omul, Vlad! Bravo! Calm, coboară, coboară, coboară! Ușor, ușor! Bravo, hai! Bravo, Dani! Coboară Daniel cu om! Coboară Daniel! Daniel! Haide, Vlad! Vlad, continuă! Daniel! Bravo, Iancu, bravo, Tudor, toată lumea! Haide, încredere! Mă auzi? Vladu! Du-te! Calm, 1! Vino centru, Galeș, mergi! Așa, asta vreau, dă-i-o! Bate, Dani! Bravo, Galeș, bravo, perfect! Bate, Dani, îți dai-o repede, hai! Vlad, coboară! Dacă își mai putești tu, Hai mă mai repede! Du-te! Hai! Hai să te duci așa la și zboară până nu știu de ce vine. Ce mai aproape, Dani! Hai! Haide că sunt fotbaliști! Și joc că este mingea, o protejezi! Atent, Galeș, la 3! Da! Bravo! Haide, Tudor, tu bați, Radu mai sus! Tudor, tu bați! Împinge jocul, Iancu, împinge jocul, Iancu! Cu mâna, Tudor! Cu mâna! Intră repede, stai cu Andrei! Stai cu atacant! Stai cu Andrei, atacant! Hai, du-te! Ai grijă! Dar nu mai stau pe loc! Perfect! Bravo, nu-i bate că l-a atins! Poți să intri și eu? Da, roșu bate, roșu. De sus, de sus! Pe loc! De sus, te rog! Uite omul, să te-l arăt. Ai grijă la linie, te rog! Și, hai Andrei! Bate, te rog! Am văzut aia, am văzut pilot. Lung de linie, pleacă Iancu, tare Iancu, tare pe jos! Hai Iancu, iei fața, iei fața! Stai cu Andrei, de soluție! Bravo! Ușor! Bravo! Continuă! Domnul, mai repede, Darius! Darius! Mai repede! Vă spun! Hai, Daniel! Calm, Radu, calm! Deschide Vlad! Bravo, iei fața! Bravo! Ticul meu, fața! Ticule! Ușor! Bravo, Iancu, fața, mai deschid! Nini, bravo, Iancu, bravo, bravo, nu nimic! Andrei, rămâi acolo, atacant, la cop! Bravo, hai! Ușor! Bravo, răbdare! Hai, Darius, hai, Darius, mai poți? Iei fața! Ai grijă! Bravo, și! Simplu! Hai, eu, Daniel! Da, vine, haide lângă el! Bravo, Andrei! Direct, David! Iei fața! Urcă! Urcă și... Bravo, Dani! bravo! Daniel! Tudor, tu bați! Băieți, ne De calmăm! ce să fautezi? Ne calmăm, băieți, calm!
Vlad, ia-ți locul, Iancu, deschide, fă terenul mare. Stai cu Andrei, mișcă-te între linii, fă ceva să-mi primești. Hei, coboară! Aia nici eu nu fac. Daniel, ajută-i! Păi stau fără om! Om! Calm. Ăsta Iancu, Tudorica, fii calm, te rog, urcă cu mingea, că ai calitate. Te rog. Vlad, tu om, mai jos la mine, Vlad. Aici, Vlad, aici. Exact. Hai, Ca, Andrei! nu tare, nu tare, nu tare. Merge pe... Bravo. Bate Darius, lasă-l pe Darius. Iancu aici, uite pe el. Acolo, Andrei, Tudor, atent să nu plece. 7 Iancu. Câte repriza? 15? 20? Ok. Tudor, atent, lângă el, Vlad. Hai, Vlad. Așa. Hai, Dani, haide! Lasă să gândească, lasă. Bravo, pleacă, stai. Nu mai fauta! Nu mai fauta! Hai, Dani! Mută. Merge! Calm. Bravo, băieți, bravo! Bravo! Tudorica, hai la mine, îmi dau și brad. Pușcă-mă și pe mine cu magia. Minutul 6. Trebuia să mă atingi. Bravo, Tudorica, bravo! Încă o dată. Hai, Alex! Nu ești aici. Știi bun la poartă, că ai calitate, văd pe ăla cum a dat la poartă. Ești aproape de jumătate sau la sus, dă-i și la poartă. Ai zis, nu mai da tare. Daniel, stai fără om! Hei, Alex! Can, deschide Andrei! Și! Pe centru! Alecare! Andrei sau tu n-am văzut în zona asta, dă-i cum atacat. Pregătiți amândoi. În careu! Acum cont, fiecare. Auzi, Tudor, tati, Hei, Alex! apărătoarea pe centru. Așa. Calm! Acum se vă, piticule, acum se vă, asta e zona ta. Accelerează, așa! Aia e, continuă! Joacă! Bravo! Lângă el la Juvlat! Bravo, Darius! Hai, Alex! Frână! Bravo, Iancu, bravo, bravo, nu nimic, băieți, bravo! Alex! Nu mai urca! Totul, Vlad, totul! Oh! Urcă, viticule, haide, continuă! Calm, Iancu, respirăm, băieți. Vino și bate Darsică, deschide Iancu. Pe margine. Pleacă acum, dă-o în margine, tare, tare, tare! Nu, Daniel, nu! Jos, vei, Vlad. Omul lateral! În control, nu merge. Bravo! Deci, față de control. Și Andrei! Băieți, concentrați, lasă-i, face mai țipați la ei. Concentrat, Darsică, concentrat. În careu, Dani! Dă-o! În careu! Acolo, cu fața lui. Haide, Vlad, împinge picioare. Gândește! Iancu, omul. Bravo. Iacone, Iancu. Atacă Haide, mintea! fără frică, Iacone. Bravo! Coboară pe Singur! calm, calm. Dă-i fața, Iancu. Și Andrei, direct! Bravo! Dani! Plăduți, vină la mine, respiră. Stai cu Andrei, jocaș. Iancu, du-te dreapta, stai cu Andrei stânga. Atacant. De ce stau pe loc? Haide! Concentrează-te! Hai! Hei, de 2 ori! În directă! Bate în direct! Alex! Bate-i mingea lui Andrei! Alex! Alex! Împinge-o! Alex! Andrei! Da! Andrei! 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 Băi, Andrei, tu mă auzi? Uite ce mai în spate, așa. Invers. Spre el dă-i. Spre el. Hai, te rog, Mai un pas mai în față, Andrei. La semnul meu, dar stați în linie toți. Și, hai! Bravo! Om, Alex. Gabi! Așteaptă, acum merge minge lungă. Gale ce-i fața. Minge centru, Dani. Haide, Galeș. Dă-o, David, du. Calm acum, calm. Totul e Radu. Bă, unde te duci? Coboară, Gabi. Vino, minge lungă, vino centru, Darius.
Galeș. Iancu, pleacă. Pas bun. Calm. Deschide margine, pasare margine. Bravo. Nu te arunca! În fața porții! Hai! Bate Alex! Alex, bate! Hei! Galeș, mijlocaș dreapta. Iancu, lași entrar, te rog. Acolo. Cu Andrei! Dar să atacați. Bravo! Iancu, stai, acolo știi ce de făcut. Merge Iancu. Du-te de David mai aproape de el. Hai, Gabi! Post! Bravo, bravo, bravo. Bravo, David, cere scuze. Hai! Coboară acum! Coboară, David! Coboară, David! David, coboară, David! Darius, urcă sus. Andrei, poți? Darius, Galeș. Exact. Dai direct, fără fluier. Merge Radu. Alex, Radu merge. Vino Galeș, a du-te, Andrei. primit Radu, urcă. La așa te crede ce te duci. La el, la el! Intră în mine. Hai! Bravo, Andrei! Andrei, hai 2 minute să te odihnești. Hai! Să spun eu. Nu mai da mingea la ei. Aici, mister. Am și o posesia. De ce să dau cu vârful? Că nu m-am zis. Nu am control asupra mingea. E foarte greu. Încerc să lovesc. Cu apă, da? Și recuperați eu lui. Nu urca, Alex! Recuperați eu lui. Haide, Galeș. David, nu este o soluție. Haide, coboară, Alex. Ei, Domi, coboară și tu și ajută. Vino Darius, l-a primit. Galeș, atât. Hai! Bravo. O să scoate. Hai, Gabi! În sfârșit. Bravo, accelerează, Galeș. Bravo, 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 copile, bravo, băieți. 12 jumate. Mișcă-te, bravo, Darius, acum merge. Hai, Domi! Hai, Viticule, reacție, nu vă reacție. Bravo, Iancu, calm, fii calm, îl faci cum credești. Totul. Bravo, Iancu, bravo, ne așezăm. Băieți, numai Iancu, nu văd și eu la voi reacție. Darius. Bravo, bravo, băieți, nu-i nimic, bravo. Acolo, Darius. Simplu, Iancu, lângă el. Iancu, vino la mine. Hai, Gabi! Bate! Rămâi, David, acolo! Du-te, Alex! Dă-i! Galeș. Continuă, pleacă Darius, urcă Darius și tu. Trei cu... Pas! Ajută-l, Tudor, nu merg, Tudor, te rog, nu merg. Vreau să fiu concentrat la maxim. Tudorică, tot timpul concentrat. Tudor, bate la careu, Darius! În buza porții, Andrei! Acolo, Galeș! Tare! Nu! Acolo! Ia uite! Haide! Așa! De la început! Bate, Alex, de jos! De acolo, de unde e David! Bravo, mai zi nimic, ne așezăm! În fața la joc, au faul! Tudor, mai rapid direcția, că e singur portarul! Galeș! Repede, Galeș! Galeș! Căciula, uite-l! Căciula neagră! Hei, Gabi! Andrei, perfect, stai! Galeș nu primește, Darius! Hai, Gabi! Bravo, deschide postul și prins! Om! Hai, Alex, hai! Gabi, n-ai om! Iei fața! Galeș, iei fața, te mănânc! Te mănânc dacă nu iei fața la adversar! Hai, Alex, intră, David! Lasă! Alex, hai!
Continuă, Galeș! Continuă! Continuă! Bravo, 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 nu nimic, bravo! Stai cu Andrei! Vino la mine! Joca stânga! Joca stânga! Bravo, șoarece! Hai, mai multă încredere, da? Coboară! Gabi! Intră, Andrei. Cal! Tot cu Tudorica, că e sigur, dă-i mai rapid! Dă-i mai rapid! Hai, Domi! Ia un tușă! Hai, mai adâncă să poate. Haide, Risică! Darius! Vezi, dacă nu merge, lasă, gândește, bravo, Tudorica! Vlad, nu merge eu de la început! Nu, portarul, nu, joacă lângă de linie, lângă de linie. Da, Galeș, nu aici, perfect! Hai, du-te pe el! Bravo! Hai, Andrei! Ușor! Hai, Andrei! Vlad, ascultă-mă, că singur merge! Bravo, Radu, bravo, nu nimic, bravo! Bravo, Radone! Mai mult concentrare, Andrei! Urcă, Domi! Bravo, bravo, bravo! Hai, încercăm! Hei, concentrare! Apri mai sus, Radone! Bravo! Domi nu mai sta în spatele lui! Calm! Hai, președinte, Garcica! Hai, Domi! Ușor! Bravo! Dă-o! Atent careu! Dar dă-o, mă, careu! Bravo! Hai, Darius, încerc, mergi! Galeș! Perfect! Bravo, mă, Darius! Bravo! Bravo! Până! Bravo, Galeș! Nu simți că e mai mare decât tine! Bravo, bravo! Darius! Darius! Plum! Îngheri, vezi? Nu! Nu intrați cu mingea în teren. Bravo! Scoateți mingea din teren. Fugiți unul și scoateți mingea. Lasă-o aici, bătați în teren. Lasă-o acolo. Stai jos. Tudor centru, să pierdem, atent, să nu... Dă-o! Nu nimic, David! Coboară! Hai, Andrei! Dă-mă, mă! Ei! Darius, te ui mai repede! Să nu dă mai repede! Până jos, până jos, până jos! Pune picior! Bravo! Bate, Domi! Coboară cu omul acum, Tudorica, stai lângă om. Darius, om. Vlad aici. Perfect. Stai mă jos, Victor. Hai, Andrei! Tudorica, nu vreau să gândească. Așa, totul. Și două! Bravo, mă! Asta vreau, mă, copil. E excelent, asta vreau. Vezi dacă mi-e frică. Dacă mă duc cu frică, nu o să reușesc. Cine ești, Vlad? Aici e al tău, Vlad. Ăsta e al tău. Hai, Bravo, Domi! Tudor. Ăsta ia-tul în gher. Bravo! Tudor. Perfect. Bate din nou! Auzi? Bate, David! Dă-i tărie. Ia pe jos. Ai auzit? Nu mă dai, dă-i tărie pe jos. Ca la schisarea tare. Haide lângher, hai lângher. Hei! Ce minute? 18 jumate. La 17. Cal. Șoacă, Tudor, jos, deschide ea. Merge în drept. Bun, și așa, bravo. Continuă, haide, reacție! Nu amândoi! Bravo, Vlade, bravo, Vlad! Atât! Cobor, Vlad! Sus, dar rezultă, dar sus! Bravo, mă! Hai! Bravo, băieți, bravo! Corner! Dați-mă oameni! Ne așezăm, băieți, asta e, nu a dat, haide, la careu! Vlad, nu e bine, gândim! Ianco! Darius! Gândește ce cer eu! Ia uite-o! Bravo! Ascultați-mă pe mine, Darius! Narsică, hai la mine! Ianco, dreapta! Da, Vlad, hai Vlad, haide! Haide, Iancu, Andrei! Bravo! Așa, Iancu, totul, nu te opri, Iancu! Nu te opri, vezi? Sus, tot! Lasă! Lasă-o! Domi, de ce să mă duc peste el?